Incendiul a avut loc astăzi în jurul orei 9:30 de minute la un apartament de la etajul 4 al blocului P7 din cartierul Grui. În acel moment, în apartament se aflau proprietara și doi copii. Flacăra a pornit de la balcon, iar fumul a pătruns în apartament. Vecinii au anunțat autoritățile și au evacuat pe cei prezenți în locuință. Pentru că geamurile balconului s-au încălzit, acestea s-au spart și locatarii au considerat că a avut loc o explozie, anunțând evenimentul. Din fericire, nu au existat persoane rănite. La fața locului au ajuns în scurt timp pompierii câmpulungeni cu trei echipaje, cu trei autospeciale cu apă și spumă. Detașamentul de pompieri Câmpul Lung a fost solicitat să intervină pentru stingerea unui incendiu produs la un bloc de locuit pe strada Gruiului. La locul intervenției ne-am deplasat cu trei autospeciale de lucru cu apă și spumă și în sprijin a sosit și un echipaj de la SAJ. Sosit la locul intervenției am constatat că incendiul se manifesta pe o suprafață de aproximativ 6 metri pătrați în balcon și s-a degradat și o cameră de locuit de aproximativ 12 metri pătrați. Cauza probabilă este în curs de stabilire. A fost explozie sau nu a fost? Nu a fost explozie, doar incendiu. Fumul nu a pătruns pe casa scării și nu a fost nevoie de evacuarea locatarilor. Anchetatorii au stabilit că incendiul a pornit de la o țigară lăsată nesupravegheată care ar fi căzut pe articole de birotică, în balcon fiind depozitate mai multe asemenea obiecte precum acte și documente.